Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul meu, eu sunt Mario și astăzi vom face un test, de fapt o comparație între două tipuri de petarde, adică tipurile practic sunt aceleași, dar au nume diferiți și așa. Avem Piccolo Corsair de la Enigma din anul 2023 și Piccolo Dum Bum de la Fire Show anul acesta. Opa, stați că se deschide asta. Anul 2024. Stai așa că nu găsesc unde scrie care de... uitați aici. An de fabricație 2024 și expiră în 2027. Ok. Hai să vedem și cum arată. Bine, am scos eu aici una de fiecare. Așa arată astea. Mamă, cum s-au împunzit pe aici. Sunt negre cu catran galben. Da. Hai că am făcut-o. Hai că o las așa o pun eu după. Și acestea Piccolo Corsair sunt roz cu catran roz. Da. Și acum hai să facem un test de mărime așa. Stați puțin, revin imediat. Ok, am încercat să închid aici. Aceasta după cutia se vede că este mai mare față de cea de la Piccolo. Bă, dar închide-te, firar. Da. Este mai groasă. Știu că sună ciudat, dar așa este. Da, deci puteți vedea. Și petardele tot așa. Dum Bum este mai mare. Să-ți așa. Să fac eu aici. Uitați, deci le-am pus la fel. Sunt un pic mai mari, mai lungi. Mi se pare că și mai groase. Sau sunt la fel, habar n-am. Și da, revin cu testul când le dau. O să le arunc de pe geam că afară plouă. Hai prima oară cu aceasta de la Enigma. Stați că nu știu cum. Ia să vedem. Bine. Și următoarea Dum Bum, Fire Show, sau să trece o mașină. Hai să vedem. Ok. Mamă, mult mai tare s-a auzit asta. Am ținut urechea, pe bune. Hai, like și subscribe.